Carlitos. Astăzi pregătim pentru prietenii noștri din Sicilia. Aici au puțin talent ăsta de-a lui Grasu, de-a lui Chief Carlitos. Sunt aici cu domnul Gheorghe, expert în condimente. Numai puțin. Așteaptă un pic boiele să aranjez asta așa. Așa, numai puțin. Așa. De la mine. Să punem puțin așa de însemnul Sfintei Cruci, cum ne place nouă, taticule. Așa. Așa. Dăm sosul de soia. Savoare, savoare. Nu, lasă la celălalt, că l-am desfăcut pe celălalt. Vezi, ține bine. Yes. Nu, dă-mi aia, băieru. Puțin sos de soia. You know? Așa. Așa. Ia băieru. Mr. Iulian Grillo. Apoi și la etichetă. Pentru prieteni. Recomandăm cu drag. De la mine? Mai omorul voiele, nu trebuie să faci așa. Da. Ca să-i dai așa, să-l frămânți așa, da. Iartă-mă, am îngrășiat. Dă sarea. Nu mai pune capacul de la lângă. Ce bre, emoții! Emoțitate. Scuze-mă. Scot stilul. Poftiți la masă.